Am terminat și de găurit. Am găurit pentru canalizare. Aici o să fie baia. Și asta este găura cu care o să vină scurgerea de la parter. Urcă aici la etaj. Aducem o țeavă de 110 pentru scurgeri. Și după aia urmează să cuplăm, să facem totul, șanțuri prin pereți, pe unde vin băgate. Mai avem o problemă, să vedem cum facem pentru cadă, că nu s-au gândit și nu au pus nimica. Și acum nu prea avem unde să punem. În fine, o să vedem ce să facem. Am început și cu armăturile pentru izlele deasupra. O să vină o grindă de jur împrejur deasupra pereților despărțitori. După care o să coborâm lemnele astea care le-au urcat în vârf de deal, o să le coborâm pe grindă. Și apoi o să facem tavanele din gips, să izoleze cu spumă poliuretanică, din ce am înțeles. Și restul, mai vedem.